lucrurile astea să fie puse împreună, adică să nu iasă instituțiile statului și să dea bucăți de informație. Și în cel mai scurt timp posibil... Doamna Vicol, bună seara încă o dată. Mulțumesc pentru răbdare. Bună seara și vă mulțumesc și eu pentru invitație. Momentul, doamna Vicol, din punctul meu de vedere, momentul aducerii lui Potra în țară e teribil de interesant. Cum, Doamne iartă-mă, nu s-au gândit să-l aducă în România după, să zic, 12 decembrie? De ce? Fix cu o zi înainte de începerea campaniei electorale, într-un moment în care politica din București fierbe. Pentru că se joacă următorii 2 ani și jumătate foarte important și el puțin. Eu am scris acum 2 zile pe contul meu public de Facebook despre acest tipar. Și îmi pare rău că trebuie să încep cu treaba asta. Președintele țării greșește a doua oară pentru că face niște afirmații legate de un dosar penal care a fost trimis în judecată. Suntem în faza camerei preliminare și eu aflu de la președintele țării că există informații. Atenție, eu acum vorbesc în calitate de avocat al unei persoane cercetată în acest dosar și trimisă în judecată. Deci președintele a greșit prima dată când a spus câți inculpați sunt în dosar, evident, nu avea nicio legătură cu realitatea, informația făcută publică. A vorbit la fel despre lucruri care nu aveau nicio legătură nici ele cu realitate, iar acum a doua oară vine și îmi spune în dosarul în care eu mi-apăr clientul că există informații legate de domnul Potra, care la rândul lui este cercetat în același dosar și care nu au fost făcute publice. Păi eu cum pot să-mi fac apărarea și cum are dreptul clientul meu la o apărare efectivă, dreaptă și corectă în fața unui judecător pe care, în opinia mea personală, se pune acum o presiune fantastic de mare. Informații pe care eu nu le-am cunoscut în faza de urmărire penală, nu am avut cum să le combat, așa cum am combătut fiecare acuzație a parchetului prin documente, nu prin speculații, și totuși acești oameni care se află în fața instanței de judecată sunt sub prezumția de nevinovăție toți, pentru că nu există în acest moment o hotărâre judecătorească de condamnare a unei persoane cercetate. Perfect de acord cu dumneavoastră. Da, eu acum și dacă îmi permiteți, vorbeam de tipar. Aici e tiparul ăsta, exact cuvântul. Da, după 4 ani de politică, stimate domn și toți cei care ne urmăriți în acest moment, am învățat că înainte de orice trebuie ascuns de știrea populației, de știrea oamenilor, se acoperă cu o știre bombă. Ce înseamnă știre bombă? Nu știu dacă vă mai aduceți aminte, a fost luat un pachet de măsuri de guvernul Bolojan, care a fost acoperit de știrea audierii doamnei Diana Șoșoacă la parchetul general. Acum, fix înainte cu nici 48 de ore când am postat eu pe Facebook, este adus domnul Potra, care de o bună bucată de timp înțeleg că nu știu, nu am cunoștință de asemenea informații, se afla încarcerat în Dubai, dar cu toate acestea este adus fix acum cu 48 de ore înainte de campanie. Acum știu că o să supăr foarte multă lume, dar asta e. PNL-ul și USR-ul tot timpul au fost în mână, sau cel puțin mână în mână. Asta am văzut eu în cei 4 ani de politică. De ce tocmai acum, când oamenii sunt sătui de absolut tot ce se întâmplă, când doamna Alexandrescu are o șansă reală să iasă primar al capitalei, de ce tocmai acum se acoperă niște lucruri cu asemenea știre? De fapt, prin Potra, cine este vizat? Domnul Călin Georgescu. Cine ar acoperi orice știre în țara asta? O știre despre domnul Călin Georgescu. Cum se ajunge la domnul Călin Georgescu? Prin Horațiu Potra. Este un tipar, stimate domn. Un tipar. Eu am mai văzut tiparul ăsta, de asta vă întreb, doamna Vicol, pentru că eu am mai văzut acest tipar. Și tot timpul se întâmplă fix așa, într-un moment important. Că, repet, probabil că nu interesa pe nimeni dacă l-aduceau pe Potra cu 7 zile înainte de Crăciun, pentru că toată lumea avea cu totul și cu totul altă treabă. Dar în momentul în care... am văzut asta și cu domnul cumnatul lui domnul Joana. Am văzut aceeași poveste. Acum revedem asta cu Potra. Nu e treaba mea dacă Potra e vinovat sau nu, să-și facă justiția treaba. Și nici nu putem comenta așa ceva în acest moment. Tocmai de asta spun. Adică lumea trebuie să vadă. Eu când am făcut postarea mea a fost un semnal de alarmă. Adică noi acum în acest moment trăim într-o lume, într-o societate, într-o țară în care ura și nevoile ne-au dezbinat complet, pe toți. Tiparul se repetă, numai că ura asta care întunecă mințile și dezbinarea asta ajunsă prin manipularea oamenilor, a întunecat mințile și este trist și nedrept că lumea nu reușește să vadă adevărul despre
despre tot ce se întâmplă în țara asta. Și e păcat, pentru că avem o țară frumoasă, avem o țară bogată și nu merităm să fim în această situație. Păi dar noi le permitem pentru... Să ieșim la vot, stimate domn, să ieșim la vot, asta trebuie să facem, să ieșim la vot, să le arătăm că suntem mai puternici decât ei. Știu, acum o să urmeze zeci de comentarii, că da, te-ai trezit tu, Laura Vicol, suveranista, nu. Întotdeauna am ținut cu țara, am demonstrat acest lucru prin tot ce am făcut, am fost folosită conform unui tipar asemănător, pentru că așa am făcut paralela între ce mi s-a întâmplat mie și ce se întâmplă acum în acest moment, înainte de orice moment important în această țară, alegeri prezidențiale, alegeri la primărie, pachet de măsuri, orice mizerie făcută de ei este acoperită cu o știre bombă. Da, mai ține asta, să-mi ierte deontologii expresia, mai ține vrăjeala asta la români, doamna Vicol, în momentul ăsta? Că eu nu mai cred în povestea asta. Eu sper să nu și mă rog la Dumnezeu să nu, pentru că sunt mamă de 3 copii care vreau să-mi trăiască aici în țara mea, lângă mine, nu să plece afară. Asta îmi doresc din tot sufletul, ca oamenii să se trezească și să gândească și să vadă și să nu mai repetăm aceleași greșeli la nesfârșit. Asta îmi doresc eu foarte mult. Să ne aducem aminte înainte de toate că suntem oameni, suntem români cu toți, indiferent de opinia politică pe care o avem sau de opțiunile pe care le avem la vot. Excepțională exprimarea asta, da, suntem oameni cu toții, dar mie am senzația, doamna Vicol, că am uitat să fim oameni în momentul ăsta și că e o bătălie pe ciolan, un ciolan pe care își dau seama ei că după 36 de ani îl scapă din mână și e o disperare cumplită în rândul lor. Eu constat cu tristețe în momentul ăsta că empatia în ziua de astăzi în România a devenit un lux. Ce păcat! Mulțumesc tare mult, Laura Vicol, pentru prezența aici la turnurile pe Vă mulțumesc și eu. Vă mulțumesc și eu. La revedere. O seară bună. E foarte important discursul ăsta și l-aud în momentul ăsta din ce în ce mai multă lume. E un lucru care... nu știu dacă mă bucură sau îi panichează pe ei, nu știu măsura în care privim lucrurile acum. Dar... că veni vorba. Hai să ne întoarcem un pic, am promis că discutăm și la această oră despre cum arată cifrele în momentul de față, cu atât mai mult cu cât astăzi a venit acest anunț. Din punctul meu de vedere, extrem de important, nu știu dacă l-așteptam sau nu, nu înțelesesem niciodată fracționarea asta a celor care empatizează cu acest curent suveranist. Vreau să ne uităm la două sondaje, oameni buni, da? Două sondaje. Primul este de pe 17 noiembrie, când a fost asta luni. Da? Un sondaj realizat de Atlas Intel, în care lucrurile arătau așa. Ciprian Ciucu, 19,2%, primul, Daniel Băluță, 18,6%, Drulă, 18,1%, Anca Alexandrescu, 17,9%, Ana Cicială, 7,1%, Virgil Zidaru, Macaveli, 2,8%. În momentul de față, domnul Zidaru să nu facă așa. Dispare de aici, iar aceste 2,8% se transferă la Anca Alexandrescu. Ceea ce înseamnă că la momentul vorbirii, Anca Alexandrescu trece cumva pe prima poziție, dacă nu... Aritmetic, da. Dacă matematica mea de baltă nu mă înșeală, nu? Cu 2,8% de la Virgil Alexandru, Anca Alexandrescu trece și peste Ciprian Ciucu și devine locul 1 la București. Repet, sondajul este... de pe data de 17 noiembrie, atunci când Macaveli încă nu și-a anunțat retragerea. Hai să vedem că așa e firesc și normal metodologia acestui sondaj, realizat de Atlas Intel la comanda Hot News, foarte importantă publicația care a cerut acest sondaj în perioada 12-14 noiembrie 2025 pe un eșantion de 2429 de persoane prin metoda de recrutare digitală aleatorie și are o marjă de eroare de plus minus 2% la un grad de încredere de 95%. Cel de-al doilea sondaj, și haideți să-l vedem împreună, cel pe care l-am văzut ieri. Vorbim despre sondajul InScop realizat la comanda informat.ro. Sunt două discuții aici. Prima este legată de alegătorii potențiali, cei care au exprimat o opțiune de vot, sunt 83,6%.
Și aici e o discuție. În acest moment, în momentul realizării sondajului, exista acest 1,7% în dreptul lui Dan Cristian Popescu. Ulterior, candidatura acesteia, așa cum știți, a fost respinsă. În sondajul ăsta de alegători potențiali, lucrurile sunt mai simple. Daniel Băluță, 26,6%, Ciprian Ciucu, 24,2%, Anca Alexandrescu, poziția a treia, 19,1%, urmează o înșiruire, Drulă, 11,6%, Cicială, 6,5%, Macaveli 3,5%, Todorovici 3,5%, Vlad Gheorghe, Nețoiu, Dan Trifu și așa mai departe. În momentul de față, acești 3,5% de la domnul Zidaru, de la Macaveli, se duc la Anca Alexandrescu, care ajunge la 22,6%. Zic bine, da? 22,6%. 22,6% înseamnă că sunt doar 4% între Băluță și Alexandrescu în momentul de față. Da? Discuția e mai interesantă când vorbim despre alegătorii mobilizați, adică cei care au exprimat o opțiune de vot și declară că merg sigur la vot. Că sigur vor merge la vot cu această opțiune, da? 62,9%. Aici, ordinea e cumva aproximativ aceeași, doar că se modifică ceva și o să vedeți. Ciprian Ciucu, 27,1%, Daniel Băluță, 24%, Anca Alexandrescu, 21,3%, Cătălin Drulă, 12%, Cicială, 7,6%, Alexandru Zidaru, 2,1%, Todorovici, 2%, Gheorghe, 1,1%, Dan Cristian Popescu dispare și el de aici din schemă cu acest 1,1%, 1% la Nețoiu, 0,4% Dan Trifu și așa mai departe. 2,1% de la Macaveli, de la Alexandru Zidaru, se transformă, se duc către Anca Alexandrescu, da? Facem aceeași schemă cu săgeata. Asta înseamnă 23,4%. Alegători mobilizați. Merg sigur la vot și vor vota așa, da? 23,4%, Băluță 24%, Ciucu 27,1%. Se joacă la câteva sute sau mii de voturi. Hai să vedem și metodologia în această... Marja de eroare. Și imediat o să vedem metodologia cu ajutorul colegilor mei, simpatici ca întotdeauna. Sondajul a fost realizat de InScope Research la comanda informa.ro. Datele au fost culese în perioada 17-19 noiembrie 2025 prin metoda interviuri telefonice. Volumul eșantionului simplu stratificat fiind 1107 persoane, reprezentativ pe categoriile sociodemografice semnificative, sex, vârstă, ocupație, pentru populația neinstituționalizată a municipiului București cu vârsta de 18 ani și peste. Eroarea maximă admisă a datelor este de plus minus 2,95% la un grad de încredere de 95%. Hai că lucrurile sunt simple. Ce faceți, domnul Popă? Uitam la sondajul meu care nu seamănă cu ce spuneți dumneavoastră. Nu seamănă. Ia spuneți-ne, domnule, că eu în momentul de față văd între primele 3 locuri, adică locurile care contează în momentul ăsta, o diferență foarte, foarte mică. Să traducem pentru publicul. Vă rog. Asta înseamnă o diferență de 5.000-6.000 de voturi. Toate diferențele acestea de procentaje de 1-2% vor veni dacă vin 700.000 de cetățeni la vot, 1% înseamnă 7.000 de voturi. Ca să înțelegem cât de importante sunt alegerile și cât de important este votul și prezența fiecărui bucureștean în 7 decembrie. Dacă puneți marja de eroare, putem spune că primii 4 candidați sunt la egalitate. Exact. Eu sunt profesor de matematică în timpul liber și am mai făcut și statistică matematică. Nu mai pot cu matematica, numai că eu... Mai am 2, mai am unul pe la Cotroceni, unul pe la Victoria, că și el a dat 4 Victoria, și că e cu matematica. Pas cu pas. Ăsta e altul, e cu fizica, pas cu pas. Dacă punem plus minus 3%, se inversează. Anca iese pe locul 1 și... De acord. Dar se joacă foarte important. Se joacă la vot. Și atunci, dintre cei 4, să vedem cine are nervii mai tari. Dacă vor reuși toți să ajungă până în 7 decembrie să fie votați. Păi, cum să ajungă? Să vedem ce se pregătește sâmbătă, duminică. Am înțeles că sunt niște întâlniri din Cismigiu, de la pensionar, că știți că trec despre Cismigiu. Au sâmbătă niște întâlniri, duminică iarăși niște întâlniri. Poate reuși să ajungă și la biserică duminică unii dintre ei, că ar mai trebui să meargă pe acolo. Și în contextul acesta este foarte important câți bucureșteni vor veni în 7 decembrie la vot. Repet, sunt vreo 1.700.000-1.800.000 cu drept de vot. Dacă vin 700.000 la vot, cum au venit ultima dată, cu siguranță sistemul câștigă. Și vă spun că sistemul câștigă. Dar poate vin 700.000 la vot și vin 700.000 de oameni care nu mai sunt extraordinar de mulțumiți de ceea ce se întâmplă în orașul lor. Păi cu 700.000 mai iese sondajul ăla al domnului InScope, cu 63%. Sunt foarte mulți păi nu mai iese. Eu cred, la cum am circulat și astăzi cu metrou, eu circul des cu metrou,
Circulați des cu metrou, stați cu pensionarii în Cismigiu, asta e eu cred că va fi o prezență la masivă la vot în 7 decembrie. Și eu cred la fel. Pentru București. Gestul domnului Macaveli, sau mă rog, Cristin, cum îl cheamă? Macaveli, domnule, că știe, dar nu mai domnul atâta, că Macaveli e un... Este o trezire pe zona de tineret, pentru că acolo este cea mai mare problemă. Acolo e discuție. Electoratul între 18 și 24 de ani. Electoratul lui Macaveli e pe TikTok. Dar tot electoratul lui Macaveli au cunoștințe, neamuri, prieteni în București, care pot fi motivați să vină la vot sub o formă sau alta. Dan Chitică, hai ca să tragem în concluzie după ceea ce am văzut. În momentul de față, nu știu dacă vor mai exista sau nu mai exista retrageri. Asta habar n-am, nu e treaba noastră. Cel puțin până la tipărirea buletinelor, nu cred că mai e foarte mult, dar după aia nu mai contează nicio retragere. Unde se duc toate aceste voturi? Adică voturile lui Macaveli se vor duce în totalitate la Anca Alexandrescu sau ce se întâmplă în momentul ăsta? Din câte știu eu, sociologic, este quasi imposibil ca să existe un transfer integral. Adică dacă 2,95 avea intenția de vot, probabil că nu or să fie 2,95. O să există anumite pierderi pe drum. Având în vedere specificitatea electoratului domnului Macaveli, eu cred totuși că se va tinde către un procent foarte apropiat de cel cu intenția de vot actuală. Ceea ce o face pe Anca Alexandrescu să fie un candidat mai mult decât redutabil, ceea ce mă face să cred că vor exista niște derapaje mari în campania asta electorală și niște atacuri absolut imunde între cele 3 tabere, care contează 4 tabere. Probabil că cel mai semnificativ duel va exista între USR și PNL, ceea ce e o chestiune foarte bună. Va exista acolo o canibalizare a electoratului PNL-USR pentru câștigarea electoratului preponderent, majoritar, așa zis, de dreapta, ceea ce eu sfătuiesc să nu se întâmple în ceea ce, dacă mi-aș putea permite să dau un sfat doamnei Anca Alexandrescu, ar fi să nu se arunce în astfel de scandaluri și să aibă o campanie exclusiv pozitivă, bazată pe proiecte concrete. Păi fix asta am senzația că se întâmplă. Asta face. Uite că Florie zi de zi alături de ea, dar vă mai spun un lucru. Doresc ca o asemenea campanie să meargă în aceeași direcție, cu propuneri concrete. Am văzut o chestiune foarte interesantă și foarte inteligent făcută, nici nu putea fi altcumva, și anume un refuz categoric a temelor wochiste. Aia, domne, traficul vine de la diavol. Imediat Angela Trafic a rezolvat-o Drulă. O să vedeți imediat cum rezolvă domnul Drulă traficul din București. Nu râdeți pe cuvânt că a găsit soluția. O să vedeți imediat. Vreau să vă zic doar un lucru. Înainte de a-l vedea pe George Simion cu o declarație în exclusivitate aici la Realitatea Plus, m-am zis că eu mă învârt într-o bulă. Și în bula în care mă învârt eu sunt niște personaje, printre care și cel despre care am povestit și Anca indirect, care a spus că el se duce primul la vot și o votează pe Anca Alexandrescu. Drulă? Nu, dar e de acolo. Mai spuneau niște prieteni zilele trecute, bă, nene, m-am uitat la voi și eu acum realizez că, uitându-mă la toți ăștia de candidează în București, eu m-am uitat la voi și am văzut că singurul care e interesat de ce mănâncă oamenii și dacă au ce să mănânce și cum e viața în București, e Anca Alexandrescu. În rest, eu i-am văzut pe toți pozându-se pe TikTok-uri, pe asta, pe nu știu ce. Pentru că nu au curajul să meargă între oameni. Nu sunt votanți, n-au fost niciodată votanți ai curentului suveranist să nu dau nume de partide. Da. Și uite că oamenii văd niște lucruri în momentul de față. Hai să vedem ce a spus și George Simion, după care rezolvăm, sau mă rog, rezolvăm împreună cu Cătălin Drulă și problema traficului din București. Cum i-a zis, problema ochistă. Da? Da. O să vedeți soluția domnului Drulă în câteva clipe. Hai să vedem ce e George Simion. Le este frică de noi. Pentru că chiar dacă ne jignesc în fel și chip, noi știm să ne adunăm din ce în ce mai mulți. Foarte mulți ilfoveni nu au buletin de Ilfov, ci au buletin de București. Vă îndemn să-i mobilizați pe toți ilfovenii care au buletin de București,
să facă ceea ce astăzi, spre cinstea lui, și a dovedit că este un suveranist adevărat și este un om de onoare, ați văzut că a făcut și influencerul Machiavelli, care a ales, așa cum am ales și noi, să nu fragmenteze votul suveranist pentru primăria Bucureștiului și să se retragă pentru a o susține, cum o susținem și noi, pe doamna Anca Alexandrescu la primăria municipiului București. Bine, am spus că domnul Drulă a găsit soluția pentru traficul din București. Nu râdeți, că nu-i de râs, pe cuvântul meu. Nu, soluția e simplă, oameni buni, lăsați mașinile acasă. Mergeți pe jos. Pe cuvântul meu că această soluție, mă gândesc că o putea avea oricine, orice copil de clasa 4-a. Asta e soluția ochistă de care vorbeam eu mai devreme. Bun. Spune domnul Drulă într-o declarație pentru presă că eu nu văd în acest moment iminentă o astfel de reformă, de revoluție, da? În primul rând trebuie să investești în transportul public, iar oamenii să-și lase mașina de bunăvoie. Evident că sunt niște externalități negative sau pozitive. De exemplu, la metrou există subvenție pentru că omul și-a lăsat mașina acasă și nu poluează aerul, dar parcarea costă pentru că ocupi 10 metri pătrați de spațiu public. Eu cred că politica cu parcările albastre introdusă în administrația Nicușor Dan e una bună. În fine, asta e altă discuție. Treaba e așa. Soluția găsită de domnul Drulă nu este să creezi spații, sau mă rog, spații alternative de transport. Hai să le zicem, soluții alternative de transport, să faci piste de bicicletă, de trotinet, domnul Drulă, că e tot pe acolo să circulă. Să golești cumva din trafic. Nu, lasă tată mașina acasă. Eu las mașina acasă. N-am o problemă să las mașina acasă, dar mă gândesc eu așa... Cu ce ajungi la redacție? Cu ce ajungi la redacție în condițiile în care nici transportul în comun nu e foarte... În sectorul 2 am întâlnit niște cetățeni zilele trecute la care primarul și primarul general le-a dat o soluție pentru locurile de parcare. Să-și vândă mașinile. Da. E din același ciclu. A dat-o și domnul Ciucu acum 4 ani. Dacă ne lăsăm toți mașinile acasă... Deci este... De acord. Suntem nebuni cu toții. Nu, dar Băluță nu i-a pus să plătească parcare. Unde încăpem toți în metrou? Nu știu dacă domnul Drulă a circulat cu metrou undeva pe la ora 5-6 până în 7 după amiază. Vă risipiți prea multă energie pentru... Nici nu prinde podiumul acest cetățean. Nu intră în primii 3. Dom'le, nu contează. Eu vă spun că nu intră în primii 3. Dacă vin peste 700.000 de bucureșteni la vot, eu o țin cu 700.000. El nu intră în turul 2. Nu intră pe podium în primii 3. Despre asta e vorba în propoziție. Clar că e disperat. L-a lăsat domnul Nicușor Dan din brațe. Clar că e disperat. Useriști, o parte dintre ei deja s-au dus pe zona domnului Ciucu. Sau pe zona lui... L-au lăsat baltă. Ciceală, cum o cheamă. Cine să-l ajute pe el? Vă reamintesc un lucru. Eu l-am spus, îmi place să repet, dar nu neapărat în ideea de a repeta că am idei puține. Domnul Drulă, în momentul în care și-a pus fața pe afișele electorale într-un moment în care USR-ul rupea tot în capitală, câștiga europarlamentare, rupea în două tot, a dus partidul în cap. Deci și acum e tot în cap. Sondajul meu e pe locul 4 la distanță mare de ceilalți. Asta încerc să zic, adică votantul USR o gândește înainte. Ce votează oamenii pe Facebook. Pe de altă parte, hai să vedeți că s-a încins cursa, da? Bine, s-a încins, dar s-a încins acolo. După ultimul sondaj INSCOP, cel pe care l-ați văzut mai devreme, iar reacțiile, că mă bâlbâi, nu întârzie, Ciprian Ciucu îi dă replica lui Cătălin Drulă, care l-a acuzat că ar încerca să-l lovească prin sondaje. Liberalul respinge ferm acuzațiile și spune că nu are nicio legătură cu cercetarea care îl plasează pe primul loc și pe Drulă pe poziția 4-a. Ciucu afirmă că liderul se reconfundă situația și că reacția acestuia vine din frustrarea unui scor blocat la 12-13%. Mai mult, candidatul PNL subliniază că nu îl vede pe Drulă drept principal contracandidat, ci pe Daniel Băluță, candidatul PSD, cu care consideră că se duce adevărata luptă pentru București. În același timp, Ciucu admite că ascensiunea Ancai Alexandrescu nu poate fi totuși ignorată. Totul se întâmplă cu mai puțin de o lună înainte de alegerile din 7 decembrie, într-o competiție în care fiecare procent schimbă totul, strategiile și echilibrul dintre candidați. Foarte important în momentul de față. Ce vom alege? Că până la urmă noi vom alege și poate băgăm în seamă într-un fel sau altul alegerile astea, că după aia ne plânge. Păi ce să facă domnul... Iar ne plânge că ne pică balcoanele în cap în centrul București, unde se plimbă domnul Pop. Acum un an de zile, la sectorul 6, ca să înțeleagă și Drulă și cei de la USR, domnul
Ciprian Ciucu a făcut 72% din voturi, adică a făcut aproape 100.000 de voturi, și candidatul USR-ului a făcut 15.000 de voturi. Ce crede domnul Drulă că o să aducă în sectorul 6 în plus față de ce... Absolut nimic. Deci clar că e disperat omul și o parte din USR, stați să ne înțelegem, că cealaltă parte din USR, și vă spun din cunoștințe directe, care nu votează userist fiind pe domnul Drulă. Da. Și atunci clar că e disperat. Vin peste 700.000 de oameni la de alegători, sistemul intră în criză. Ia fiți atenți la domnul Nicu Șordan. Că dacă n-am mai vorbit mult despre domnia sa, vreau să vedem cum se contrazice în declarații și uită că este președinte cu normă întreagă. Dacă inițial spunea că este președintele tuturor românilor și este la curent cu tot ce se întâmplă, mai ales când vine vorba despre dosarele care îl interesează, atunci când a fost întrebat despre alegeri și candidatul pe care îl susține, președintele s-a bâlbâit și a spus că e doar un simplu bucureștean. Băi, eu nu cred că e simplu bucureștean. Da, evident. Evident că am informări despre tot ce s-a întâmplat din seara anulării alegerilor și zilele imediat următoare, zilele cât a stat domnul Potra în țară. Știu și ce s-a întâmplat mai exact? Când le veți spune românilor despre aceste informări? În continuare se așteaptă răspunsuri. Când vor fi făcute publice? Da. Eu cred că e util ca toate lucrurile astea să fie puse împreună, adică să nu iasă instituții ale statului și să dea bucăți de informație. Și în cel mai scurt timp posibil... În acest moment, sondajele arată că Anca Alexandrescu este pe locul 3, al Cătălin Drulă pe locul 4. S-ar putea retrage Cătălin Drulă și cum comentați faptul că sunt acuzații din partea candidatului USR că se manipulează alegerile? Se încearcă. Da. Eu sunt un bucureștean care are un vot și sunt un fost primar care evident că s-a preocupat de orașul ăsta și și-ar dori ca investițiile să continue și-ar dori ca mafia imobiliară care a operat să nu mai opereze. Cam astea sunt preocupările mele legate de București. S-a preocupat domnul Nicu Șordan. Eu văd că iar este netuns. Da. Domnule, asta e ultima mea problemă. Da. Gabriela, asta e ultima mea problemă. Sper că nu face o confuzie în calitate de președinte a statului, că notele informative pe care le dă Serviciul Român de Informații, că de acolo le are. Mai are și SIE și Nu, a spus că e simplu cetățean. Da, stați un pic. E președintele României. Dânsul în calitate, așa spune legea. Legea aia din 1991, cred, nu știu, a funcționării și a informării președintelui statului și a guvernului și așa mai departe, spune că sunt 3 tipuri de note informative pe care le dă Serviciul Român de Informații, cel puțin. Sper că nu confundă alea cu caracter secret și secrete de stat cu cele informative, consultative și toate celelalte. Pentru că declarațiile domniei sale, care are probe în mixtuniunea aceasta, cred că creează în aparatul de justiție din România o mare dilemă. Cine și ce face cu informațiile în această țară? În partea cealaltă îl văd trist. L-am văzut și eu trist în ultimele zile și e clar, când candidatul pe care îl susții trebuie să-l retragi. Eu cred că o să retragă pe domnul Drulă, dacă mă întrebați. Dar de ce s-a dus să-l susțină? Dar chiar credeți că îl susține? Asta cu retrasul... Eu nu cred că îl susține. Dar de ce s-a dus la lansarea lui? Stați un pic. Faptul că l-a scos pe domnul Orban de lângă dânsul e o dovadă în plus că domnul Orban... Păi stați că nu e așa. Adică dacă l-ai scos pe Orban... De ce l-ai scos? Pe motiv că făcea campanie invers. Că omul a zis păi da, în momentul ăla l-a scos și pe Voiculescu din ecuație, că face campanie lui Drulă. Și Voiculescu e și el consilier la domnul Nicu Șordan. puțin penal. Acolo nu poate că acolo are informări și de la structurile europene, domnul președinte, legate de vaccinuri și cum s-au plătit vaccinurile în România. Păi și de acolo are dubla sa măsură, adică pe Orban, stați un pic, pe Orban îl dai, domn Pop, liniștiți-vă un pic că mai sunt și alții. Știu că vă place ca în Cismigiu unde vorbesc oamenii aia în timp ce joacă taule, dar mai sunt și alții. Domnul Chitic, adică e dublă măsură din nou. Adică pe Orban îl scoți, nu că ar fi Orban vreun sfânt, dar îl scoți pe Orban din cursă, că nu-ți place ție, că n-a jucat-o cum trebuie, dar în schimb îl ții pe Voiculescu că joacă cum vrei tu. Măi, președintele României n-are voie să pună mâna pe creștetul nimănui. Eu cred că domnul Orban, altul a fost motivul pentru care a scos Orban. Orban începea să fie mai penal decât Voiculescu, mult mai penal. Adică în ceea ce îl privește pe Voiculescu, câtă vreme va fi von der Leyen la UE, nu va risca nimic.
Adică va mai rămâne vreo 2 ani de zile, dar nu se prescriu între timp lucrurile. Așa că dați-mi voie să nu-i dau o veste bună lui Voiculescu. Așa. În schimb, în ceea ce îl privește pe domnul Orban, eu cred că are niște fiori reci de fiecare dată când trece prin fața DNA-ului sau prin fața oricărui parchet. Motiv pentru care Nicușor Dan a trebuit să găsească un motiv. Ce voia să spună? Că domnule îl dau afară, că îi se face dosarul? Pe onestul, domnule. Domnul cred că mai degrabă are fiori reci când vede câte o dubă de poliție. București onest, România onestă. Haideți cu onestitatea. Cu onestitatea asta, cine mai înghite barierna? Onestitatea ai câștigat alegeri. Domnule, și tocmai ce românii și-au dat seama cât de onest a fost aia cu TVA-ul. Stați că vorbim de onestitate. Doamne, asta cu TVA-ul, să știți că doare mult. Și doare mult și pompa, prețul la pompă, doare mult și prețul la electricitate, doare mult. Îl doare pe român, dar pe buget nu-l doare. Stai, iertați-mă, vă rog eu frumos. Cel care alege și acum, domnul Chitic, și încheie aici, ei ceea ce vor să facă, și într-adevăr să vorbim niște bombe, trebuie să vă spun că în arta asta de a stinge focul există o tehnică specială în care dai cu o bombă, se consumă oxigenul și în momentul ăla moare focul. Ei vor să stingă focul acesta care doare tare, cu prețurile, cu sărăcia, cu foamea. Foamea e un foc care e greu să stingi cu astfel de bombe. Stați un pic așa, că nu mai avem mult, trebuie să luăm iar pauză. Trece timpul, foarte repede. Dom'le, hai să ne uităm la un lucru, că vorbim de tehnică, vorbim de onestitate, am vorbit de lucrurile astea. Președintele României, Nicușor Dan, a rămas la lucrul ăsta pentru că vreau neapărat să vedem această declarație onestă. Bă, asta chiar e onestă. E pentru prima dată când văd și onestitatea domnului Nicușor Dan. Ne explică clar despre modul în care comunică. Adică Nicușor Dan ne spune, și o să vedeți imediat, un lucru. În momentul în care nu știe să răspundă la o întrebare, are niște răspunsuri tip, cheie, fabricate, prefabricate, primite de la echipa de campanie. Răspunsuri pe care le-a memorat și în momentul în care nu știe cât e ceasul, spune că e pătrat. Hai să vedeți declarația președintelui României. Sau în fine, prima campanie în 2016, care a fost cât de cât mai serioasă, am avut prima oară un consultant care să-mi spună, sau mai mulți consultanți care să-mi spună ce să facem. Și problema era că îmi luam o jumătate de secundă sau o secundă înainte să răspund. Spre deosebire de Firea, care era contra candidata mea și care răspundea pe loc. Și multă lume aici, ăsta nu știe răspunsul. Și atunci consultanții mi-au spus că, că până la urmă întrebările sunt previzibile, nu sunt mai mult de 20 într-o campanie și atunci m-au pus să învăț pe de rost niște răspunsuri pe care să le dau instant. Și nu a zis, ia uite, și-am îmbunătățit comunicarea. Băi, oameni buni, domnul Cătălin Tena, nu vă supărați! Îl dă sinceritatea afară din casă. Băi, noi am votat așa ceva. Noi am votat un om care ne răspunde... Păi da, omul ăla citește din informările SRI-ului secrete. Le dă pe public, care vorbește din dosarele penale. Sinceritatea asta ne distruge, că e o sinceritate de bolnavă. Asta nu e o sinceritate... E o sinceritate bolnavă. Omul ăsta nu știe ce vorbește. E o inconștiență. Voi vă dați seama că președintele României... Naivitate. Nu sunt de acord. Președintele României... Creația unor consultanți. Aici e discuția. Este o creație care face rău. E un produs de laborator. Există... Când s-a analizat posibilitatea de a fi el pus președinte, și această chestiune s-a analizat probabil din zilele în care s-a decis votul în noiembrie 2024, cu mult înainte de a fi anulate alegerile, pentru că foarte interesant veți vedea că Nicușor Dan a ieșit cu exact aceleași mesaje pe care le-a spus și le spune și acum de la Cotroceni. A apărut o înregistrare imediat de pe 1-2 decembrie 2024, cu el vorbind practic același lucru pe care le spune. Deci practic el așa funcționează. Dan, eu știam că el va fi următorul președinte din iulie anul trecut, dinainte de alegeri. Nu. Aici astăzi doar teoria ale conspirației pe care le dezavui. Este o unealtă bună cu niște riscuri mari.
Riscurile astea mari sunt aceste momente de sinceritate care sunt incontrolabile. Cu o concluzie de 30 de secunde, că vreau să mai vedem că s-a supit și domnul Bolojan. Tot pe noi. Nu contează ce îl întreabă, el răspunde același lucru. Ce nu vei Stați un pic, s-a supit, vă arăt. Adică președintele României, în regulă, era pentru campania din 2016, a spus domnia sa că nu putea să țină pasul cu doamna Firea, undeva de înțeles la acea vreme. Președintele României are niște răspunsuri dictate de alții la niște întrebări care interesează pe români, pe toți românii. Absolut. Acum pot să-mi pun un semn de întrebare că în momentul în care a fost întrebat Nicu Șordan dacă mărește TVA-ul, avea deja răspunsul? Absolut. Absolut, da. Fără să gândească ce se întâmplă mai departe? Nu numai că a avut răspunsul, dar el cu mânuța lui a scris și a semnat că nu se mărește TVA în mandatul lui. Indiferent de răspunsul pe care îl avea în plic, el a scris și a semnat. Ce n-ați înțeles? Invadatorii României și-au pus acest guvern și acest președinte. Dar nu se poate. Ne tot mirăm atât. Eu v-am spus-o de 3-4 luni de când tot cântați finalul domnului Bolojan. Nu, domnul Bolojan, în coaliția invadatorilor va merge... Problema este... Nu avem niciun invadator, nici o coaliție a invadatorilor. Suntem români suverani și așa mai departe. Secrete, cu serviciile și sistemul din România. Invadatorul nu are trupe de ocupație. Dom'le, n-a invadat nimeni pe nimeni. Ba da, dom'le, suntem invadați de 30 de ani. Noi am pierdut un război rece. Acum 30 de ani aceste lucruri cu care nu sunt de acord. Domnul... Și noi am fost aici complici cu ei, că i-am lăsat, le-am permis să facă ce au vrut. De 20 de ani eu vorbesc și spun asta. Cum să fiu complice, dom'le? Nu mă băga în aceeași oală. Eu nu sunt complice, eu am spus-o de fiecare dată și am plătit pentru asta. Să știți că dacă vorbiți toți în același timp, nu înțelege nimeni nimic. Doamna dacă vorbiți în același timp, nu înțelege nimeni nimic și nici mesajul dumneavoastră nu ajunge la cei de acasă. O să vă rog să faceți acest exercițiu, să vă uitați la înregistrare, să vedeți că în momentul în care vorbesc două persoane, indiferent cât de bun e mesajul, nu ajunge unde trebuie. De asta e bine să vorbim pe rând. Mă gândesc eu așa, în sinea mea. Mulțumesc. Pauza e scurtă. Da? Foarte scurtă. Repet, ca să nu avem discuții mai departe, țara noastră nu a fost invadată de nimeni, nu există o coaliție a invadatorilor și nu există invadatori, ca să nu avem discuții pe această temă. Restul dezavuez. Pe de altă parte, stați să vedeți că s-a supit domnul Ilie Bolojan pentru că a avut reporterul Realitatea Plus curajul să-l întrebe ceva bun. Adică relația pe care o are cu Nicu Șordan. Reacția premierului de milioane o să vedeți în câteva clipe. Urmează o scurtă pauză. Tu rămâi informat. Știrile continuă pe TikTok, Realitatea Plus și pe realitatea.net. Intră acum. Acut pe acut se scoate. Sinupret Acut, recomandat de medic. Prin combinația unică de plante eliberează căile respiratorii și înlătură durerea de cap sinusală. Sinupret Acut. E timpul să spui da momentului tău pentru planurile sau provocările tale. Alege creditul de nevoi personale cu dobândă fixă de la 7,5%. Aplică online sau în orice agenție. CheckBank. E timpul tău. Fii pregătită pentru toate suișurile și coborâșurile cu noile scutece pentru incontinență Molicare Premium Mobile. Se adaptează mai bine formei corpului. Discret. Senzație de uscare instantanee. Sigur. Molicare Premium Mobile. Creat pentru a face diferența. Încearcă-l acum. Nu te opri doar la a câștiga bani. Preia controlul asupra lor la XTB, indiferent de suma cu care ai început. Lucrezi din greu pentru banii tăi. Acum lasă-i să lucreze pentru tine. Investițiile implică riscul de a pierde bani și ar putea să nu fie potrivite pentru tine. Știm ce înseamnă durerea și febra și te putem ajuta în tratarea lor. 4 substanțe active te eliberează de suferință. Fasconal și Reviar la normal. Poate unii se întreabă de unde vine energia verde. Daniel știe și va. Bravo, băiatul! Sau poate alții se întreabă ce o face specială. Nana și Matei știu că special e doar cum o folosești. Cu PPC ești un pic mai erou în fiecare zi. Îți mulțumim că folosești energia curată pe care o producem aici, în România. Și e doar începutul.
PPC. Energie pentru orice. O afacere fericită e o afacere conectată. Portează-te la Digi și ai tot ce-ți trebuie pentru reușita afacerii tale. Viteză 5G, stabilitate și suport real. Supramax Articulații susține deja mulți supereroi. Dacă genunchii tăi au nevoie de ajutor, încearcă și tu Supramax Articulații. Aruncăm o privire pe ascuns în viața bunicii Popa în căutarea Pentru astfel de răni mici, am încredere în Cicatridina Unguent, tratament adjuvant al procesului de reparare a pielii. Bunica are grijă de flori, iar Cicatridina are grijă de ea, de la Natur Pharma. Prostata vă poate afecta